Nu acolo, acolo stă Dragoș. Tu acolo stai. Adică lui ai pus mai mulți creveți decât mie, nu? Bine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Stai că-i număr și pe aia. Ce credeai? Așa. Ia să vedem noi. 1, 2, 3. Aha, mie mi-ai pus doar 8, a? Să mai vii tu la mine, că știi ce primești? Ciuciu primești. Poftă bună, Iovi. Ei mai puțin, da? Vezi? Eu am o ganteră. Eu am o minge. Specifici de care? Minge dintr-un cauciuc așa mai gros, nu știu. Bine, bine. Lovește un pic de masă. Ok. Ok. Ai spus că ai o ganteră. Da. Vreau să o așez pe masă, dar așa, cu greutate, gen. Imediat. Ia. Aha, chiar cred că are o ganteră. Ia să vedem. Poți să o faci să sară pe masă? Da. Vreau să o ridici într-o mână, gantera. Și după aia să faci așa de 2 ori. Țâc-țâc, știi? Ce țâc-țâc? Ce gantere folosești tu? De câte kilograme? De 2. Mhm. Ok, hai, întreabă-mă. Poți să dai cu unghiile de minge? Da. Tu atingi platul. Și ce vreau să faci cu gantera acum? Dacă zici că ai ganteră, vreau să o iei așa din fața ta și să o rostogolești până în capătul mesei, până în capătul blatului. Păi și... te-ai dus până în capăt? Da, pe acum ajung. Gata. Așa a făcut? Bine. Nici nu știu ce să zic, îmi zic, dai cu ea, dai cu ea în mâna ta. Acum a sunat, chiar a sunat ca o minge, fi rar. Da, nu, eu cred că știu adevărul. Cred că tu ai o ganteră. Pardon. Ești sigură că totuși nu s-a auzit greu pe masă? Dacă era de 2 kg, e cea galbenă, știu. Că e a mea. Ia, hai merg să golește o dată, dar repede, du-o până în capăt și întoarce-te. Da, e... cred că poți să faci și cu un obiect așa, pur și simplu. Aia zic. Da. Nu mai am ce să te întreb. Deci crezi că am o minge sau nu? Nu, n-ai o minge. Bun, iar eu cred că tu ai o ganteră. Păi da, bate. Deci chiar am câștigat. Uite. Wow. Dar e o minge de Ți-ai dat seama cauciuc. că ți-am zis câte chile are? Da, dar știam că, uite, nu-i rotundă și uite, de-aia se aude Nu așa. pot să cred că ai reținut că nu-i rotundă. Da, pe gantera mea. Felicitări. Credeam că era lui Dragoș. Nu o să vă vină să credeți cine mi-a picat de Secret Santa. Alexandra Iosif. Cine ar fi zis vreodată că fata la care mă uit eu la vloguri și la tot ce postează de ani de zile o să fie fata căreia va trebui să-i cumpăr cadou de Secret Santa. Așa că ce să mai... Hai să mergem la Băneasa și să cumpărăm tot ce ne trebuie. Parcare perfectă ca de obicei. Mi-am uitat șervețelele în mașină. Am pus mâna pe lista de dorințe a Alexandrei, nu mă întrebați cum, și știu că își dorește un ser de față. Și acum mergem să vedem dacă îl găsim. Dacă nu îl găsim, am pus-o. Asta e un gel de duș. Nu-l au. Dacă nu l-au nici în Douglas, chiar că am pus-o. Sau Douglas, cum îi ziceți, habar n-am. Nu există nici aici. I-am luat dresuri. Mergem la al doilea Douglas. Știu că e Douglas, doar că mie nu-mi sună Douglas, ok? Mie îmi sună Douglas. I-am găsit în schimb acest set drăguț de la Lancome. Dacă eram bogată, mă jur că îi luam asta. Aici m-au prins că am furat. Am luat o felicitare din Cărturești, cea mai drăguță casă de turtă dulce și ceiuț, iar aici împacheta cadourile. Mă duc să duc bagajele pentru că nu mai pot, sunt foarte grele, deși nu par. Cred că am aici 7 kg. Nu mai pot de foame. Ador să mănânc singură în mole plăcerea vieții mele, mai ales că n-am peștile să mă uit la serial. Logic și pungă de cadou. Și aș vrea să înțeleg oamenii care parchează așa, deși sunt locuri de parcare disponibile. Ce aveți? Dacă vă căutați personal gift shopper, eu sunt aia, da? Deci pentru o sumă modică vă fac cumpărăturile pentru cadouri, pentru oricine, da? Chiar mă pricep. Se uită doar la țâțele de când ai intrat. Și n-ai mers bine operația. Eu zic că nu mă provocați, că la stand-up s-ar putea să aveți surpriză. Ce e geloasă? Eu nu sunt invidioasă, eu am... Nu, dacă e geloasă, Eu sunt dacă e ocupată geloasă cu... pe mine. Eu sunt ocupată cu iubitul meu imaginar, n-am timp de timp. Mamă, fată, îl vezi pe băiatul ăla? Fată, nu te întoarce, că o să creadă că ți-am zis să te uiți. Fată, nu pleca, unde te duci? Ăla? Întoarce-te, Georgiana. Ăsta, fată, e chiar drăguț, da. Lasă-l, ești o prietenă foarte rea. Am ajuns. Cât e?
Pentru ce? Oh, pentru mine, da. Firar, stai un pic. Dă un telefon, aștept o secundă. Cât îi cer? Cât? Mama, asta e hoție. Hai că încerc. Este 500. Bine, hai. Ia de aici. Wow, chiar mi-a dat banii și acum ce trebuie să fac? Trebuie să fac ce? E prima zi, nu? Să mi se mai jumătate de oră. Hai, iubire, scoală-te că întârziem. Nu vreau, n-am chef de nimic. Noroc cu semana asta nouă. Poftim. Mamă, ce bine miroase. Ai schimbat balsamul? Da, e nouă semana Aura Energy și știam că e perfect pentru tine, că ești cam și dimineața. Hai, iubire, că acum te grăbesc eu pe tine. Vezi, semana chiar îți schimbă aura. De ce Georgiana are voie cu iubita acasă și eu nu? Pentru că ea are gusturi bune la bărbați? Adică, voiam să zic că are și ea o vârstă. Mamă, soacră, vrei să-ți fac ciorbă de perișoare sau de pui? Auzi, mamă, tu ești cumva pe interes? În niciun caz. Pur și simplu respect oamenii de calitate. Vezi că ți-am făcut și plinul la mașina seară. Ginerele meu drag. Dragoș, să știi că mama te suportă numai pentru că îi faci toate mofturile. Ce crezi? Eu îi fac mofturile numai că sunt la sine acasă. Încercăm și noi trendul ăla să vedem ce muzică ne pune la pozele de pe TikTok. De-abia aștept. Acum ți că pun ăștia impozit pe frumusețe. Îți dai seama câte datorii o să am anul ăsta? Mamă, băgați în datorii, dar Hai de capul meu! Ferească Dumnezeu la cât e de pronunțat ăsta. Hai de capul meu! Când l-am văzut să mor dacă răbămin, dacă nu a rămas tablou. Bine că mie îmi pune taxă, tot să plătesc taxe și el e frumos. Ai rămas tablou, te pun ăștia la Louvre. Ziceți dacă ne-au nimerit ăștia sunetele.